Dansează, dragii, că nu-ți fie rușine. Dansează pe bas, dansează pe mine. Îți dau bani, băutură, numai să dansezi. Că-i difuz să mă impresionez. Ești ca o panteră și eu sunt precum un leu. Ca să ca paharul de whisky pe trupul tău. Cu puțină gheață ca să ții focul din stin. Că te-ai aprins ca vulcanul când timp ai stat lângă mine. Dansează, dansează bine, când pe mine, când sub mine. Bate-mă, leagă-mă, mușcă-mă cu tare, să ajung la finalizare. Dansează, dansează bine, când pe mine, când sub mine. Bate-mă, leagă-mă, mușcă-mă cu tare, să ajung la finalizare. Piesenele tale vor să intre și ele joc. Sunt invidioase că nu le privesc deloc. Sunt pline de foc și vor să le sting, dar eu numai pe tine m-am interdit. Niciuna din piesenele tale nu-i ca tine. Ești ca temperată, ciocolată ca și mine. Te-ai duce în Dubai sau în Filipini. Înconjură pământul în câteva zile. Bani, ori mă las tu fără bani. Dansează, dansează bine, când pe mine, când sub mine. Bate-mă, leagă-mă, mușcă-mă cu tare, să ajung la finalizare. Dansează, dansează bine, când pe mine, când sub mine. Bate-mă, leagă-mă, mușcă-mă cu tare, să ajung la finalizare. Ești ca o panteră și eu sunt precum un leu. Ca să dau paharul de whisky pe trupul tău. Cu puțină gheață ca să ții focul din stin. Că te-ai aprins ca vulcanul când timp ai stat lângă mine. Piesenele tale vor să intre și ele joc. Sunt invidioase că nu le... 2-2. Ne oprim sau? Zi acum. Zi acum, ne oprim sau dăm ultimul zar? Îi dăm, zi-mă-i dăm. Da, mă, dă-ți. Zi-mă-i dăm, că cu el vorbesc, mă. Hai, îi dăm sau nu-i dăm? Dă-i, mă. Hai, bă, Hamil, pula. Da, da, vezi? Da, Bentley. Bine, când pe mine, când sub mine. Bate-mă, leagă-mă, mușcă-mă cu tare, să ajung la finalizare.